Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Se pare că azi voi posta un pic mai târziu. Fac tot posibilul să postez aproape în jurul același ore, dar uneori cum este azi dimineața, oricât de mult am încercat, n-am pus, nu am postat la ora în care postez de obicei din anumite motive. Dar mai departe o să încerc, dar când vezi că am decalat de, nu știu, de un anumit timp, e mereu pentru că există o motivație ceva care m-a împiedicat să fac acest lucru. Ne uitam cu băgare de seamă la cineva care a știut să monteze un plan împotriva poporului Dumnezeu. Deși este un dușman, sunt anumite lucruri care putem învăța de la el și zic din nou, învățam asta chiar de la Domnul Iisus. Atunci când spune, fiți înțelept ca șerpi. Cu alte cuvinte, nu ne spune să fim șerpi, dar înțelepciune sau prudența care o arată șarpele, putem învăța de la ea să capătăm o anumită înțelepciune. Ester, capitolul 3. Ester, capitolul 3. Și versetele 9. Deci am citit până acum până la versetul 8. Astăzi facem un progres. Sau de fapt, nu o să las versetul 9 pentru luni. Pentru că dar nu e mai bine așa. Hai să mă întorc la versetul 8. Încerc să nu fiu lung, dacă deja m-am interesat. Deci, hai să citesc din nou versetul 8. Atunci Aman a zis împăratului Ahasveros, în toate ținuturile împărăției tale este risipit un popor deosebit între toate popoare, care are legi deosebite de ale tuturor popoarelor și nu ține legile împăratului, nu este în folosul împăratului să-i lase liniștit. Am vorbit ieri despre protocoalele sau protocolul care există atunci când ne apropiem de Dumnezeu. Există. Noi putem să-l ignorăm. Când te duci, de exemplu, la o casă, sau când te duci într-o altă țară, da? Poți să ignori cultura de acolo, poți să ignori codurile, manierele care le-au de acolo. Poți să o faci. Dar dacă o faci cu siguranță, vei ajunge și în anumite situații neplăcute. Pentru că uneori nu se va înțelege ceea ce faci. Și poți să ai anumite reacții violente din partea celorlalți care nu înțeleg că nu neapărat că ești rău, dar pur și simplu nu respect codurile. Și este acest cod și e bine că vorbesc despre asta a doua oară, dar o să mergem într-un alt text ca să dau un anumit exemplu și un alt exemplu. Putem să-l ignorăm. Chiar când Domnul Iisus ne învață despre rugăciune, vedem clar că acolo atrage mai întâi atenția noastră asupra Dumnezeu, asupra locul unde stă Dumnezeu, asupra împărăției lui Dumnezeu.
și asupra necesității ca acea împărăție să se extindă până pe pământ. Acolo ne-a zis tot. Avem multe subiecte de discuții doar din aceste versete până să ajungem la pâinea noastră de toate zilele. Acum, noi putem ignora asta și să ne focalizăm doar pe pâinea noastră de toate zilele. Rezultatul va fi că o să avem foarte puțin impact cu rugăciunile noastre, pentru că am ignorat un cod, un protocol atunci când te apropii de un împărat. Trebuie să vii cu ceva care este spre folosul lui, chiar dacă și tu vii cu întrebări. Când, de exemplu, Saul cheamă pe David și trimite vorba la tatăl său. Tatăl său și zice, trimite-l pe David că a găsit, am nevoie de el. Tatălui, David, Isai nu-l trimite pe David la regele Saul cu mâinile goale. Deși regele are nevoie de fiul lui, dar trimite un dar. Pentru că așa te duci la rege. Cu ceva spre folosul lui. În această dimineață vreau să citesc acum un alt text care sunt multe altele, dar e textul care îmi vine pentru că probabil personajul din text este un personaj care m-a marcat și mă marchează mai departe. Și în textul respectiv e vorba de oamenii care sunt trimis cu același misiune, dar unii vor eșua, doi vor eșua, unul va reuși și deși e trimis, au același misiune și o să vedem că singura diferență care a făcut că unii să reușească și celălalt nu, este această respectare. Cum să zic? Este această a respecta modul cum te apropii de anumiți oameni, dar de fapt toată asta începe cu cum te apropii de Dumnezeu. Pentru că poți să fii trimis la cineva cu un mesaj, dar în funcție de cum te apropii de persoană, totul să fie o mare diferență între succes și eșec. Deci asta citesc în două împărați, va fi capitolul două împărați, capitolul 1. Hai să citesc la versetul 3. Dar îngerul, ca să înțelegi un pic contextul. Dar îngerul Domnului a zis lui Ilie Tishbitul, scoală-te, suie-te înaintea oștirilor, solilor împăratul Samariei. Și spune-le, oare nu este Dumnezeu în Israel de vădute să întrebat pe Balzebub, Dumnezeul Ecronului? Dar era bolnav împăratul Israel și în loc să-l întrebe pe Domnul, a trimis ei să întrebe la un alt Dumnezeu dacă se va vindeca de boala lui. De aceea vorbește Domnul, nu te vei mai da jos din patul în care te-ai suit, ci vei muri. Și le-a aplicat. Solii s-au întors la Azia și el a zis, pentru ce v-ați întors? Ei au răspuns, un om s-a suit înaintea noastră și ne-a zis, întoarceți-vă la împăratul care v-a trimis și spuneți, așa vorbește Domnul, oare nu este Dumnezeu în Israel de trimite să întrebe pe Balzebub, Dumnezeul Ecronului? De aceea nu te vei mai da jos din patul în care te-ai suit, ci vei muri. Fii atent ce se întâmplă aici. E foarte important. Azia l-a zis, ce înfățișare avea omul acesta care s-a suit înaintea voastră și v-a spus aceste cuvinte? Ei au răspuns, era un om îmbrăcat cu o mantă de păr și încis cu o curau la mijloc. Și Azia a zis, este Ilie Tishbitul. A trimis la el o capetenie peste 50, cu cei 50 de oameni a lui. Capetenia acesta s-a suit la Ilie, care ședea pe vârful muntelui. Și a zis, omul ale lui Dumnezeu, împăratul a zis, coboară-te. Acum, sunt texte când le citim, uneori
putem foarte ușor să greșim ce se întâmplă în textul respectiv. Reacția prorocului aici poate să ni se pare vulcanică. Da? În foc, vulcan, e tot pe acolo. Pare că este o reacție vulcanică. Da? Deci regele trimite o armată, bine, nu o armată chiar, dar 50 de oameni, capeteni de 50, pentru a-l aresta pe Elie. De ce? Că i-a zis doar cuvântul Domnului. Și oamenii nu s-au schimbat. Sunt unii oameni care o să se supere că le spui exact ce scris în Biblie. Și asta nu doar pagân, nu și cei din Israel. Asta era vorba de regele Israel. Uneori și în biserică sunt oameni, le spui doar ce scrie în Biblie. Se supără. Vor să te aresteze. Unii te-ar aresta dacă ar putea, doar că nu au deocamdată această putere. Dar te arestează în mintea lor. În fine. Deci, această capetenie merge de la poruncă împăratului și dă acest mesaj. Omul a lui Dumnezeu, împăratul a zis, coboară-te. Ilie a răspuns capetenie peste 50. Dacă sunt un om al lui Dumnezeu, să se coboară foc din cer. Aia e reacția volcanică de care ziceam. Să vă mistuie pe tine și pe cei 50 ai tăi. Și s-a coborât foc din cer și a mistuit pe el și pe cei 50 de oameni al lui. Nu s-a vorbit azi dimineața de faptul că cum e posibil un om să facă să coboară foc din cer? Este o altă temă. Dar aici putem să avem o problemă cu reacția lui Elie și să zicem, pe stai puțin. Elie n-ai nicio milă. Oamenii acestea își fac doar muncă. Sunt trimiși de împărat, n-aveau încotro, trebuia să vină la tine. Și tu nu-ți pasă de ei și îi omori așa. Dar există, dacă suntem atenți la textul, o să ne dăm seama de un lucru. Oamenii, cerul a făcut să coboare foc. De cerul a răspuns. Și dacă cerul a răspuns cu foc, înseamnă că Ilie avea dreptate. Poți să zici, nu, era cam vulcanic, nu avea dreptate. Și o să-ți spun de ce avea dreptate. Omul ăsta când s-a apropiat de el, când a zis, omul al lui Dumnezeu, împăratul zice, coboară. Un lucru care nu putem citi aici este tonul cu care el a zis asta. Nu e așa că reacționezi diferit, același frază, dar dacă este un ton nepotrivit, dacă omul ar fi spus același lucru cu un ton normal, ai fi răspuns într-un fel. Dar când vine cu un ton nepotrivit, automat există o anumită reacție în tine, care nu vine neapărat de la formularea cuvintelor, dar tonul cu care cuvintele sunt spus. De aceea uneori vorbești cu cineva, păi spui, nu-mi place tonul tău, coboară-l un pic. Cu tonul ăsta, sunt și un ucenic, s-ar putea să coboară focul. Da? Deci, tonul a fost problem. Atitudinea care a venit omul ăsta a fost greșit. Și de unde știu asta, o să citim mai departe ce se întâmplă. Biblia spune așa, și îți mai dau doar un lucru, o să vezi că sunt minuni similare în viața lui Ilie și în viața lui Elisei. Da? De exemplu, învierea unui copil bolnav și așa mai departe. Dar o altă minune care e similară, dar care poate nu facem legătura, este și Elisei la un moment dat, cuvintele lui vor aduce moarte la niște copii. Bine, se referă la niște tineri acolo, dar nu erau copii de 5 ani, de 9 ani. Erau vorba de niște tineri, da? 18, 20 sau nu știu, în fine.
Dar oricum nu era copil de grădiniță. Elisei va spune anumite cuvinte, de fapt le va blestema și va ieși ursul să îi omoare. Deci vezi această minune similară, da? În viața lui Elie și în viața lui Elisei, o împrejurare unde ei spun anumite cuvinte și cuvintele lor aduc moarte la oameni. În general au ajutat. Au ajutat că ambele au ajutat, cum să spun, de exemplu, un copil mort, unei femei să revină la viață. Dar ambele au ajutat în ceea ce privește poate o minune în ceea ce privește a ajuta să facă anumite minuni pentru a ajuta pe unii oameni în nevoie. Dar la ambii există o împrejurare unde ambele puterea lor a adus moarte. Când nu înțelegi un text, singur te duci la alt text. Hai să văd dacă găsesc repede acel pasaj. Pentru că aș vrea să... ok. Aș vrea să vezi, să-ți arăt. E foarte important ce vreau să împărtășesc. Mai ales că sunt lucrurile care de obicei în lumea democratică ne place să le ignorăm. Deci în 2 Împărați, capitolul 23, deci o să citesc. Capitolul 2, 23, citim așa. De acolo s-a suit la Betel și pe când mergea pe drum, niște băiețași au ieșit din cetate și s-au bătut joc de el. Ei ziceau, suete pleșuvule. El s-a întors să-i privească și a blestemat în numele Domnului. Atunci au ieșit 2 urși din pădure și au sfârșit 40 și 2 dintre acești copii. E împrejurarea unde cuvintele lui Elisei efectiv aduc moartea. Și nu a unui număr mic, 42. Dincolo la Elie 50. Capetenia plus 50, omorât din cauza cuvinte. Știi de ce? Aici avem răspunsul. Au lipsit de respect și au greșit omul la care au lipsit de respect. Mereu îți repet, oamenii nu sunt la fel, să nu crezi minciuna asta. Nu suntem născuți în același zi? Nu. La același oră? Nu. Avem același nume? Nu. De ce la naștere avem diverse greutăți? Da? Suntem diferiți. Diferența face universul. Tu ești construit pentru că la un moment dat celulele tale au început să se diferențieze și să se specializeze ca să apare diverse organe și țesuturi. Dacă nu se diferențiau, nu poate să fie trupul. Suntem diferiți. Și există oameni, deși nu e recomandat, poți să le lipsești de respect, vei trăi. Sunt unii, din cauza ceea ce sunt, vine moartea. Și ei au lipsit de respect, au murit. În cazul lui Elie, unde vorbește și mor oamenii, e exact același lucru care se întâmplă. Pentru că nu uita, ungerea care lucrează la Elisei vine de la Elie. Tonul cu care au vorbit. Dar cred că și Maria și Aaron am mai vorbit despre asta. Dumnezeu a venit și a certat. Că i-au zis, au vorbit împotriva lui din cauza neveste etiopiene care au luat. Principiul era corect.
În legea lor nu avea voie să ia o femeie, o soție străină. Dar modul cum a vorbit, tonul, Dumnezeu a coborât imediat și a zis, nu v-a fost frică să vorbiți împotriva omul ăsta. Deci nici nu veni să vorbească despre, da, nu trebuie să iau Etiopia, Dumnezeu a lăsat asta. Ce l-a deranjat pe Dumnezeu era lipsa lor de respect vis-a-vis de omul lui. Pentru că Moise era un om deosebit. Dar noi nu putem să ne comparăm cu el. Chiar Moise, el zice, la sfârșitul vacurilor, Dumnezeu va ridica un proroc ca mine, adică de dimensiunea mea. Deci a fost doar Moise în dimensiunea lui și apoi a venit Iisus, bineînțeles, care a fost la o dimensiune și mai mare. Deci nu putem lua textul ăsta, dar putem lua principiul. Da? Dar cineva nu poate să vină să-mi ia textul ăsta și să-mi zic că e Moise. Zic, nu. Moise a fost unul, apoi a mai venit unul în categoria lui este Iisus. Și tu nu ești. Deci, hai să ne calmăm totuși, să fiecare să știe care e locul lui. Deci, lipsa. Există chiar un text. O să citesc. Azi deși am început târziu, am zis o să fiu scurt, dar e sâmbătă, hai să-ți dau totuși un bonus cu care să meditezi. Uite, în Iuda, parcă, în Iuda, asta e puternic ce este aici. În Iuda, și o să vezi cum face legătura cu protocol de care ziceam cum ne apropiem de Dumnezeu. Sau probabil ai făcut deja. Deci Iuda la un moment dat va vorbi despre îngerul Mihail. Da? Și da, cred că Iuda. Așa, zice așa, versetul 8, Iuda 1, versetul 8. Totuși oamenii aceștia, târâți de visările lor, își pângăresc la fel trupul, ne socotesc stăpânirea și batjocoresc dregătorile. Și apoi da un exemplu despre ce vorbește, zice așa. Arhanghelul Mihail, când se împotriva diavolului și se certa cu el pentru trupul lui Moise, neîndrăznit să rostească împotriva lui o judecată de ocară, ci doar a zis, Domnul să te mustre. Deși era vorba de Satana, Mihail n-a îndrăznit să spună anumite cuvinte nepotrivite împotriva lui. Într-o împrejurare de Satana se împotriva voii lui Dumnezeu. Știi de ce? Pentru că Satana a fost o dregătorie. Și chiar dacă este rebel acum, nu schimbă că a fost o dregătorie. Și Mihail nu l-a nesocotit sau nu l-a batjocorit. Dar îl vezi și pe David, deși Saul la un moment dat s-a rebelat împotriva lui Dumnezeu, a fost rebel, dar David nu pune mâna pe el sau nu-l omoară când putea. Pentru că zice, nu, omul ăsta a fost uns. E o dregătorie. Trebuie să am un respect vis-a-vis de o dregătorie. De cineva care a primit stăpânire. Asta e lumea democratică, nu se vrea. Vrem să fim toți la fel. Președinte îi se adresează ca și cum e un simplu cetățean. E foarte greșit. Da? E foarte, la fel de exemplu, e greșit de exemplu dacă ești la o, cum să zic, lucrezi la o firmă și te adresezi șefului pentru că probabil este unul foarte apropiat de oameni și pentru că tu vezi asta, începi să te comporți cu el ca colegul tău, dacă ești creștin, e greșit înaintea lui Dumnezeu. Dumnezeu zice, trebuie să respect dregătorile. Da? Ok. Deci chiar Satana nu a zis ceva necuvincios, n-a îndrăznit. Oamenii așa, soldați, au îndrăznit la cine nu trebuie să lipsească de respect. Calcinat pe loc. Hai să mă întorc și să vezi că e vorba cât de important este atitudine cu care te apropii. Și o să încheiem.
U 2 Împărați, capitolul 1. Ceea ce îți spun acum chiar te ajut, vreau să te ajut. Respectă autoritățile. Poate nu vei face totdeauna ce zic ele, pentru că uneori ele vor fi împotriva lui Dumnezeu. Cum este în cazul în care Miail se luptă pentru trupul lui Moise. Dar chiar când dregătorile, stăpânire sunt împotriva lui Dumnezeu, trebuie să ai respect. Știi, odată era Pavel, a zis la un moment dat, hai să citesc asta, ți-am zis că o să ai bonus. Pentru că e o generație, mai ales tineri care voi m-a ascultat, sunteți învățați și setați. Suntem toți la fel. Da. Nu e bine. Dacă vrei să mergi departe, dacă vrei să ai greutate în lumea spirituală, dacă nu înțelegi principiul despre care îți spun, nu vei merge departe, nu e posibil. În Faptele Apostolilor 23, versetul 3. Va trebui să-ți dau versete ca să fie clar, apoi ne întoarcem la Împărat. Faptele Apostolilor 23, versetul 3. Zice așa. Versetul 2, chiar marele preot Anania a poruncit celor care stăteau lângă el să-l lovească peste gura. Atunci Pavel i-a zis, te va bate Dumnezeu, perete văruit. Tu șezi să mă judeci după lege și poruncești să mă lovească împotriva legii. Nu era de acord Pavel, și știa legea. Dar uite ce se întâmplă acum. Da? Deci Pavel este tras la judecată, bineînțeles, pentru că facea voia lui Dumnezeu, predica Evanghelia lui Iisus Hristos. Cei de aici care îl arestează, care îl judecă, sunt împotriva lui Dumnezeu. Da? Pavel știe că predică Evanghelia după descoperirea personală de la Iisus Hristos. Este lovit, e nedreptățit și răspunde, dar în răspunsul lui zice, nu zice doar te va bate Dumnezeu, zice perete văruit. Expresia asta nu e doar să te mustre Dumnezeu, nu. Adaugă ceva, perete văruit. Nu știu cum arăta acel mare preot, nu știu. Dar, când el a zis lucrul acesta, uite, versetul 4, cei ce stăteau lângă el i-au zis, îți bat joc de marele preot al lui Dumnezeu? Pentru că expresia asta, eu nu sunt evreu, dar sunt sigur că expresia asta, perete văruit, nu sună frumos. Și cei de lângă ei au zis, tu îți bagi joc de preot al lui Dumnezeu? Și uite acum reacția lui Pavel. Și Pavel a zis, n-am știut, fraților, că este marele preot, că ți este scris pe mai marele norod al tău să nu-l grești de rău. Deci parcă aici Pavel face dai înapoi. Deci, n-am știut, cu alte cuvinte, dacă ar fi știut că asta e mare preot, nu ar fi zis peretele văruit. Chiar dacă era în dreptatea lui. Pentru că el știa legea. Nu vei vorbi de rău, nu vei batjocori cu cuvintele tale. O dregătorie, marele preot, cineva pus în poziție de putere, chiar dacă acela acum e într-o poziție în care este împotriva lui Dumnezeu. Asta e un principiu foarte greu pentru unii de înțelege. Nu are dreptate și începe să înjură, e nimic, nu știu ce. De exemplu, chiar președintele țării tale, indiferent de ceea ce face, n-ai voie să-l batjocorești. Poți să spui, uite, n-a ales bine aici, n-a făcut bine. Asta este un lucru. Dar să începi să-i spui tot fel de expresii pentru a-l batjocori, te rog, găsește alte subiecte de glumă. Vorbește de, în România se vorbește, sunt multe bancuri foarte
comice. Du-te și alege acolo și ride. Dar lasă-l în pace pe președintele țării tale. Nu vei merge departe, nu o să ai nicio greutate spirituală dacă nu respecti dregătorii. Asta a înțeles acel om cu mare credință, spune la Domnul Iisus, sunt supus, am oamenii sub mine când zic ascult, pentru că și eu recunosc autoritatea dregătorilor. E un principiu spiritual. Vreau să-ți explic de ce uneori te vei ruga, nimic nu se va întâmpla. Pentru că ți se împotrivesc anumite forțe. Și Dumnezeu lasă să se împotrivească pentru că vede că tu nu respecti dregătorii. Și nu este decât dreptate că forțele care trebuia să asculte de tine sau să fie supuse, subjugate de rugăciunea ta, să ți se împotrivească pentru că nu respecti dregătorii. Vorbesc aici de respect. Vreau să fiu înțeles bine. Poți să respecti dregătorii și să-i spun, nu fac ceea ce spui pentru că nu asta cere Dumnezeu. Exact așa au făcut și apostoli. Judecați și înșivă. Mai bine ascultam de Dumnezeu sau de voi? Vorbeau la niște dregători. Da? Dar, deși nu erau de acord cu ei, respect trebuie să fie acolo. Deși Angel se disputa trupul lui Moise cu Satană, respect a fost acolo. Și eu zic, pe cum să-l respect pe Satan? Citește Biblia ta. Nu înseamnă că te împaci cu el. Nu înseamnă că ascult de el. Dar respecti un principiu spiritual. Ok, mă întorc la fapte, mă întorc la 1 Samuel. E sâmbătă, deci, da, de mult nu ți-am mai dat un bonus așa lung, sper să-ți fie de ajutor. Începe să faci asta. Și dacă de obicei batjocorai așa, astăzi, dacă înțelegi ce spun, spune, Doamne, iartă-mă când am batjocorit dregătorile. Și chiar pe ăsta rele care sunt împotriva ta. Și schimbă inima. Și încep să ai respect, o să vezi anumite lucruri care se schimbă în viața ta. Deci, doi împărat, unu. Vin alți soldați, da? Nu știu de ce mă duci tu la Samuel. Doi împărat am zis, ok. Deci vin altă capetenie. Versetul 11, Asia a trimis din nou el altă capetenie peste 50 cu cei 50 de oameni a lui. Capetenia aceasta a luat cuvântul și a zis lui Elie, omul al lui Dumnezeu, așa a zis împăratul, grăbește-te de coboar. Elie a răspuns, dacă sunt un om al lui Dumnezeu, să se coboare foc din cer și să va mistuie pe tine și pe cei 50 de oameni a tăi. S-a coborât foc din cer și a mistuit pe ei și pe el și pe cei 50 de oameni a lui. Azi a trimis din nou a treia capetenie, peste 50 împreună cu cei 50 de oameni a săi. Aceasta a treia capetenie, da? Deja când începe, aceasta a treia capetenie, îți dai seama că face ceva diferit. Peste 50 s-a suit, la sosire și a plecat genunchii înaintea lui Elie și a zis rugându-le, omul al lui Dumnezeu, te rog, viața mea și viața acestor 50 de oameni slujitorii tăi să fie scumpă înaintea ta. A avut același misiuni că celălalt doi colegi al lui. Și deși a avut același misiuni, înțelegea ce înseamnă respect sau lipsa de respect la dregătorie. Dacă nu înțeles până atunci, sigur înțeles când a ajuns și a văzut cadavrele calcinate ale celor doi colegi al lui și 50 de lor, imediat a înțeles lecția. A înțeles că primul a făcut o greșeală, a înțeles că a doua capetenie n-a învățat din greșeala a primul și a zis, nu, eu nu o să fiu nechipzuit, nu voi proceda cum au procedat ei. Același misiune, același mesaj, dar vine cu o altă atitudine. Îngerul Domnului a zis lui, versetul 15, coboară-te împreună cu el, n-ai nicio frică. Elie s-a sculat, a coborât cu el la împărat. Același misiune, dar atitudine cu care a venit au schimbat totul. Unii au știut ce înseamnă să fie gratare vii, altul a știut ce înseamnă
să reușească la o misiune imposibilă. Că nu puteau din forță să-l ia. Ok, asta e vorba de un om al lui Dumnezeu. Cu atât mai mult când e vorba de Dumnezeu. Nu crezi că ar trebui să respectăm modul cum ne apropiem de El și anume, mai întâi foloasele Lui, mai întâi despre împărăția Lui și apoi ale noastre. Cere mai mult energie, cere mai mult timp, pentru că acum nu mai vorbești doar de ale tale, trebuie să fii interesat de ce se întâmplă în împărăția lui Dumnezeu, dar acest lucru te ajută să crești și să treci la alt nivel. Ok, bonusul a fost foarte generos azi dimineața, dar e pentru că văd o generație, văd la creștini că nu înțeleg ce înseamnă a respecta. Văd la mulți asta. Vor să bage pe tot în același oală. De aceea, cu forța încerc să-ți spun, nu mai fa asta. Nu te va ajuta în niciun fel. Dumnezeu să te binecuvânteze și Dumnezeu să ne ajute. Tată Ceresc, mulțumesc pentru gândul tău din această dimineață. Vreau să mă ajut pe mine, să ajut pe fratele meu, sora mea, să ne apropiem cu tine respectând cine ești tu și să nu mai să venim cu această atitudine de lipsă de respect, venim doar să-ți spunem ce ne interesează pe noi și nu luăm timp să vorbim și de lucrurile care privește împărăția ta și extinderea ta, adică lucrurile care sunt folosul tău. E greu, nu e simplu să schimbăm asta, dar ajută-ne să începem de azi să o facem. Îți mulțumesc în numele lui Iisus. Amin.